divertis. Viața divertis. Viața divertis vă așteaptă să vă distrați în ea. Enumerați-o, măi! Poftiți, intrați, intrați și vă distrați. Avem vitătii, avem umor de calitate. Tireți de cați pe spate. Hai țării mai șaghi. Viața divertis. Viața divertis. Viața divertis vă așteaptă să vă distrați în ea. Bună seara! Bună seara, doamnelor și domnilor! Începem emisiunea de astăzi cu un subiect didactic și pedagogic. Se pare că marile probleme din învățământ nu au atins doar nervii profesorilor, ci și nervii elevilor. Da, nu râdeți. Concret, la Galați, o elevă disperată a luat la palme o profesoară. Jap, jap, jap! Ce să mai... Probabil că din cauza grevii o sta prea mult acasă. Nu știu, mă rog. Dar, prieteni, lângă mine se află profesoara și eleva în cauză. Aplaudați-le! Bună seara, doamna profesoară! Bună seara, domnișoară! Bună seara! Să începe cu noastră, doamna profesoară! Spuneți-mi, cum s-a ajuns la situația asta, ieșită din comun, să vă dea eleva palme? Explicați! Dar nu i-am tras palme, domnul Tomi! Dar te-am întrebat eu ceva? Am spus doamna profesoară, da? Când te întreb, atunci vorbești. Spuneți, doamna profesoară. Domnul reportofon, domnul reporter, uitați-vă la ea cum vine la școală. Deci cu ghindurile alea, cu lanțuri, cu cercei în nas, este un copil iremediabil, irefutabil, care nu poate fi educat. Dacă o întreb cine a fost Eminescu, habar nu are. Ba știu, Mihai Eminescu a scris stenogramele PSD-ului. Rock my dad! Poftim hal de elevă. Toată ziua este cu mintea numai la modă. Băieți, modă, băieți, nimic nu învață. Și dacă învăț, ce ajung? Un amărât de profesor ca dumneavoastră? Nu, nu, te rog frumos să fii cuvincioasă, da? Deci, spune mai bine, de ce nu a scos pe doamna profesor? Care e ideea? Ce s-a scus la ea, domnul Toni? A scos ea vreun hit? Da? A scos ea vreun CD? Are ea vreo legătură cu ăștia care îmi plac mie? Pe mie îmi place numai DJ Project. Biță, Buță, Accent, ăștia îmi plac mie, înțelegeți? Ea n-a făcut nimic, învățământul românesc este obosit, e varză, ce mai? Bă, și ce ar trebui de făcut dacă ești așa nemulțumită? Reformă, și... nene, să ne placă și nouă să venim la școală. Rock's not dead! Reformă, da? Reformă! Dar ce reformă îți mai trebuie ție, drăguță, la modul în care urli și la modul în care arăți, cum ești îmbrăcată? Ce reformă mai vrei? Păi ce reformă să vreau? Mă plictisesc, nu trebuie să fie și ceva frumos la școală, așa, ca de asta mine. Arăți așa, de asta, da. Ești îmbrăcată așa. Nu mai dă ăștia, Ștefan cel Mare, ce să zic, Nicolae ăsta, negruții și alte chestii. Dom'le, să vină unii noi ăștia, sunt obosiți, sunt vechi. Să vină Ileescu, Băsescu, Năstase. Eu nu mai suport aceste ofense aduse de o elevă needucată, domnul reporter. Eu ies din emisiune dacă... Doamnă, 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 tot nu mi-ați spus cum v-a tras această elevă trei palme. Explicați. Deci eram la catedră, strigam catalogul și eleva Ionescu tocmai îl trăgea de cercel pe elevul Marinuș. Așa. Da, da, pentru că el mi-a smuls mie, da, mă trăgea de cercelul care mi-a pornit din sprânceană în ureche. Uite că mi-a smuls numai el. A rămas fără un piercing. Deci lanț, da, de lanț te trăgea, de da? De lanț mă trăgea. Care da? Lanț? Aveam un lanț de aici, aici, a rămas fără amândouă acum că mi l-a smuls. Avea lanț din sprânceană în ureche. Și când i-am spus să nu mai vină la școală plină de lanțuri și de metale, a venit la catedră, mi-a dat trei palme de mea, sărit ochelarii de la ochi. Nu e așa! Deci nu e așa! Deci eu alergam după Marinuș, după ce mi-a smuls piercingurile mele pe care am dat o grămadă de bani, da? Alergam după Marinuș, care s-a ascuns în spatele scaunului dumneavoastră și dumneavoastră nu știu cum ați intrat în traiectoria mea, de fapt, jap, jap, am dat două palme, da? Și ce mare a stat scaunul!
scandal pentru o palmă! Ce s-a întâmplat? Ce palmă, fetiță? Ce palmă, fetiță? Că am căzut cu capul de tablă! Și mi-a trecut în față toată istoria literaturii române, aia de George, că, aia de George care e nescoasă! Lasă, lasă, gata! Toată istoria literaturii mi-a trecut în față! Doamnă, vă rog frumos, doamnă profesor! Cine credeți că este de vină pentru comportamentul violent al acestei tinere? Părinții! Părinții, pentru că elevii ceea ce văd acasă fac și la școală, domnul! Da, s-ar putea să aveți dreptate. Nu este adevărat! Ești, vă rog frumos, adică, doamnă profesoară, să nu vă luați de tatăl meu, da? Tatăl meu, domnul Ton, este un om minunat și are un caracter foarte special. Și apropo, pentru că e atât de special, a venit în seara asta aici ca să mă susțină. Vreți să-l cunoașteți? Cu mare drag, da, unde? Tata! Vino să-l cunoști pe doamna profesoară! Rockstar! Ia mâna de... O zi bună seara și bine ați venit. Arătați într-adevăr cu ca Ozzy Osbourne. Sunteți fan Ozzy Osbourne, probabil. Nu știu, God bless you, God bless you. Și sunteți și bine desenat, aveți peste tot tatuaje. Mă rog, hai să ne întoarcem la subiectul nostru. Să vă spun bună seara și bine ați venit. Bună seara dumneavoastră, invitaților. Ați urmărit discuțiile de până acum, da? Ce părere aveți? Ce? A făcut o glumă, fata mea, a făcut o glumă. A vrut să fac o glumă. Bine, asta e glumă, domnul Ionescu, ca părinte, așa vă prezentați în fața unui copil, spunând că asta a fost o glumă. Dacă eu vă dau un cap în gură și trei pane, asta e o glumă, nu? Păi, este o glumă, eu nu râd, dar oamenii râd, sigur că e o glumă. E o glumă chiar foarte bună. Angie! Când i-ai tras palmele la profesoară, au râs copiii? Tata, au râs, a fost așa cum ai învățat tu! Ați văzut? A fost o glumă! N-aveți umor, domnule! N-aveți umor! Eu cred totuși că este o exagerare, o luați prea în ușor! Cum să o iau, domnule? Fata dumneavoastră a tras palme unui cadru didactic, asta nu-i chiar o glumă! E o glumă, pentru că toată țara asta este o glumă! Păi da, salariile profesorilor, nu s-o glumă? Asta da! Păi, ai văzut? E de acord că a fost o glumă, nu? Politicienii noștri nu-s de râs? Da. Fotbalul românesc nu-i de râs? Da. Emisiunea asta, domnule, care o faci, nu-i de râs? Ba da! Ai văzut? Asta e! Trăim într-o țară de râs, e de râs! Bine, tata! You rock, daddy rock! Stop! Abia acum înțeleg de ce fiica dumneavoastră arată și vorbește cum vorbește. Are cu cine semăna, a? La așa tată, așa fată, niște panorame. Auzi, tată, cum vorbește de noi. Cum ai spus, doamnă? Am spus că ești o panoramă, asta ești. Ce faci, doamnă? Ce faci, doamnă? Îi dai palme aici? Am făcut o glumă. N-ai văzut că toată lumea a râs? Da, stai că fac și eu o glumă acum, n-au! Dar ce faci tu? Faci glumă fără să mă anunți? Uită-mă să te anunți și eu acum! Uite glumă! Ia de aici! Rock the dead! Ia de aici!